capul pe live în seara asta. Să vă arăt că sunt frate pe șmecher și am inimă până la Dumnezeu, mine mi-au capul. Dacă las. Bagă cași că vine Racova, spamează la el și bagă la aici. Acum, frate. Spamați-l, mă. Spamează la el, eu am plecat, eu mă bat pe live, frații mei, n-are nicio... Fiți atenți ce vă spun. Frații mei n-are nicio implicare. Vin doar eu cu cumnată, mi-a luat-o să-mi conducă mașina. Doar eu cu cumna, frații mei n-are nicio implicare. Auzi, spamează la el, bagă la aici. Bă, frățiorul meu, eu zic că ați văzut pe TikTok ăsta toți ca să ne dă mare. Eu urât că s-a jurat în morză copii, că v-a făcut live. Și-a căutat-o de atâta timp și care mai vrea din dușmanii lui Costel să vină acum la bătaie, să ne batem, ori mergem la pușcărie, ori ne putem în cur, ori sugem pula, vedem noi ce facem. Deci gata, pula mea cu TikTok, cu tiktokari, pe țiplă. Care vrea și nu vine el, să vină altul! Să vină altul, că mie nu mă interesează pe mine de figuri de boxier, de pula mea! Eu rup pereții cu ei! Să vină altul! Dacă nu vine el! Care are dușmărie pe frații mă, să vină altul! Să moare copiii mei de nu suntem în mașină, pe copiii mei să-mi îngrop copiii de nu suntem în mașină. Hai cu metre sus! Dă camera! Bă, fratele, băi, Cristi, bă, mâncați. Băi, eu zic să te calmezi, mânca, că e ușor să te duci să faci o faptă, că se vede că ai inimă în tine, se vede că ai nerv în tine, mâncați. Eu spun sufletește, părintește, dacă vrei să mă întâlnești. Păi nu mai e, fratele, de trai, nu mai e de trai, mâncați și pula ta Versace, nu mai e de trai de 2 săptămâni. Îmi ia groapa lui tata mea, copiii mea, toate alea. Dă-l în slobozul meu de bătrân de aici, e nebun? Vine sărbătorile, avem și... Vine sărbători, am morți, am alea. Toți tiktokarii s-a început să copilul, n-ai să-mi fac pula. Vă arăt eu ce nu s-a făcut pe TikTok! Până acum! Ce nu s-a făcut pe TikTok facem în seara asta! Nu e ușor de făcut. Să vedem cine mai comentează porn! Băi, nu e ușor, nu e greu de făcut, faci, ca inimă în tine și faci. Dar eu zic că e frații tăi, e familia ta, e sărbătorile astea. Bă, bere, un pic de liniște dacă nu mă spui. Sifon, că dă câte 20 de ani, că e legat. N-a putut nimeni să-l oprească. Lasă, frate, că-l oprim noi. Ne asumăm, ne ducem la pușcărie și asta, basta. Nu te duci, bă, tu n-ai tu treabă, e interval cu mine, frații mei, n-are treabă. Micu cu el și gata. E interval doar cu mine, frații mei, n-are treabă nimic în chestia asta. Hai, mă, Cristi, mai vii. Care să ne luăm garajul din șmecherul ăla, decât unul singur pe el, decât 1 la 1, atât. Nu, frații mei, nu are legătură în asta. Eu, Marian, ca să se știe și la gardă. Eu, Marian, am vrut intervalul ăsta. Stai să iau încărcătorul. O să stingă telefonul, să spună lumea că am făcut regii de alea, că n-am plecat de acasă. Stai așa. Lensul trebuie tău. Bă, frățiorule, să mor tu și eu, să moară frații tăi și ei mei, dacă nu te calmezi un pic. Stai de vorbă cu frățiorul tău. Bă, ne-a disperat, ne-a dat maxim, bă, ne-a dat maxim, mâncava și pula voastră, ne-a dat maxim la toată familia. Ce e frățiorul tău? Ne-a dat maxim la toată familia, mâncați-și și eu am mers pe la pușcării, m-am bătut. Eu n-am pierdut niciodată niciun scandal să moare copiii mei cu 5 frați ai mei, dar n-am închis 2 secții odată. Dar și toată lumea astea, bă, frații mei, n-are cum să vă ia nimeni. Ia uite-te, și pe Dumnezeu câți nu l-a jurat, n-are cum să vă ia nimeni gradele sau ceea ce sunteți dacă iese și înjură pe TikTok. Ascultă la frățiorul tău, din chestia asta n-are de câștigat nimeni decât poliția. Mulți dați să mâncați. Ascultă-mă, fratii meu, ascultă-mă. Când a înjurat Costel s-a revoltat toată lumea, pe bulangiul ăsta nu-l oprește nimeni, hă? Aveți dreptate. Aveți dreptate, mâncava și pula voastră, dar eu zic că e mai bine să terminăm. Lăsați-l, o fi fost și el supărat, a greșit. Intră și are... Haide sus, vine sau nu vine? Vine sau nu vine? De ce nu intră încărcătorul ăsta aici? Spamați-l, mă, pe Cristi Chira. Băi, cum metre, vină, mă, încoa să termini odată cu discuțiile astea. Cere și tu scuze. Gata, hai să terminați cu astea. Și tu unde vrei să ajungi, Cristi? Ai făcut
și tu atâta pușcărie, vrei să te duci la pușcărie sau unde? Mai La Cristi, nu mormânt? mai ești șmecher, nu mai ești pulă acum, nu mai faci flotări cu mâinile la spate, nu mai ești pulă. Tu ești din ea șmecher, sunt atâția frați, are și ei orgoliu, are... Ce vrei să-ți vină pe unul să-ți dea într-un port, un briceag în cap? M-am dus de 3 ori la pușcărie cu toată familia, că m-am jurat de morți. Nu doar șofer, taximetrist. O duc să te bate pula lui. Da, mamă. S-a dus la poliție, să ducă mă la poliție. S-a dus la poliție. Păi vedeți, băi, cum mă leagă. Băi, păi vedeți, bă, cum leagă. Oprește mașina că s-au la poliție, băga mea și pula în băiatul lui. De ce nu mai urcă, mă, sus? Adinauri a fost băiat. A fost băiat și a zis că vine Rahova și acum nu mai urcă. Să urche sus. Da, așa, Costeluș. Băga mea și pula în băiatul lui să-mi bag. Sau la poliție. Versace, să-ți trăiască copiii tăi, să-ți dea Dumnezeu sănătate la copiii tăi. Nu te-am cunoscut până acum, m-auzi? Da, ce vrei, să vină Cristi să bată cu Marian la 28 de ani? Băi, naie, bă, te văd ce minte ai. Eu știam, mă, că nu se bate, era normal să nu se bată, are 50 de ani, are 28 de ani. Gogalu ștoacă! Da, familia mea. Gogalu ștoacă! Da, frate meu. Luați mâncava și pula voastră, că sunteți șmecheri și voi de familie legală! Luați atitudinea, frate, că mai vorbește fulangii de ăștia și a mâncava și pula voastră, că sunteți șmecheri, nu sunteți fraieri! V-ați născut vitești de mici! Uite, bulangii, ce faci! Am zis că nu e bine ce a făcut, că a înjurat calea. Eu zic că e cel mai bine și cel mai frumos să terminați, frate meu, să intre, să-și iară și țiganul scuze. Păi nu ne lasă în pace, frate, nu ne lasă în pace. Șmecher pe ecran, pe tastatură. Șmecher pe tastatură. N-ai! Da, Scriși la ăștia. Gata, frate meu, du-te, gata, n-a vrut omul, du-te, că uite ce zice lumea, că faci pentru audiență, auzi? Păi ăsta nici n-are TikTok, mă. Păi eu sunt TikTok, mă, intru pe contul tău. N-ai, ascultă păvorul tot ce spune frățiorul tău. Terminați cu asta aici, mă, rămâne, vă întâlniți voi când o fi să dați... Nu mai e, mă, la Brașov, nu mai e, mă, la Brașov acum, cum s-a dus la poliție? Nu mai e la Brașov acum? Vă, te pup. Privar, al dracu să vă fi. Dă-mi încărcătorul. Păi la pușcărie nu trimitea pe nevastă sa, băi! Hai, bă, la pușcărie nu trimitea pe nevastă numai în ANP să-l țină singur în cameră, 10 ani. Păi n-ai văzut ce a zis Robert, că e cu dicotul și ăsta e cu capitala. Numai că stă rușine de băiețașul ăla, băi, de Robert cu filmarea aia, să-ți mănânc pula ta, stă rușine, mi-e rușine de intru în pământ. Nu trebuie să faci. Că n-a putut familia lui să-l oprească, doi scoată, să vadă toată România ce zice familia lui. Bă, nu ți-a zis și țiganul ăla că nu are familie, că nu e familie cu țiganii, e șmechere. Respect, nu mai amestecați pe omul ăla. Dar nu l-amestecă ei, frate meu, să amestecă el, că ce că e neam cu ei, dar nu este, frate meu, lasă țiganii, că nu are treabă. Că nu s-a băgat țiganii ăia, n-a vorbit oamenii ăia nimic. Băi, e șmecher mâncarea și pula lor, e internațional, e tot ce vrei, de la dulceață, la orice. E familia noastră, am mâncat cu în castroane la pușcărie. Da, dacă nu-mi place mie mult TikTok, nici nu mai intru din seara asta pe TikTok. Dă-le rușini la toți care mai vor la bătaie, Gogule, că uite ce face lumea când e vorba de bătaie. Vă pup să vă trăiască copiii voștri. Să vede, frate, nu trebuie să zici nici tu, nici eu nimic, ca să vede. Lumea a fost trimis. Nu știi, mă, Noiță, că bătaie e doar pe TikTok. Tu acum te-ai trezit. Irial, recu să fii de țara. Ce vrei, băi, frații tăi doare, bă, Costele, bă. Nu mai poate, băi, s-a umflat ficatul în ei de 2 săptămâni de când înjură bulangiul ăla. Păi e copiilor, eu n-am copii. Unde e Chiragază, mă? Adriane, te pup. Ce să mai zic, bă, Costele? Părule, cel mai bine, burul meu. Bine, băi, intru la 9, dați-mi follow, Ungure, te pup viața mea. La ora 9 vă aștept pe toți. Vărule, te pup.